Bună seara, dragilor, și bine ați revenit la cea de-a treia zi a săptămânii noastre de îndrumare, unde, ca și subiect abordat în această lună, am avut tremuratul la nivelul membrelor superioare și inferioare. Pe parcursul celor 3 zile am avut, după cum știți, protocolul despre care am discutat în prima zi. Ieri am avut un invitat special, fizioterapeut, care ne-a vorbit mai în detaliu de tipurile de tremurat. Dacă doriți, puteți să urmăriți înregistrările care le-am încărcat pe grupul Dăruim Renaștere. Pentru cei care încă nu ați completat formularul pentru a primi protocolul din această lună și protocolul stabilit de echipa Dăruim Renaștere, vă îndemn să completați formularul, încă mai aveți timp și astăzi. Menționez un lucru, că protocolul ales de echipa Dăruim Renaștere în fiecare lună nu sunt mostre precum am dat să probeze la fiecare persoană uleiurile esențiale de la... Nu sunt protocoale, cum să zic, protocoale pe anumite patologii pentru că dăm un diagnostic. Nici de cum. Sunt protocoale alese pe subiectul din luna respectivă, este considerat ca și mostre care o persoană respectivă cu care se confruntă cu o anumită problemă îl poate folosi protocolul și de-abia după acest pasaj poate decide dacă intră sau nu în lumea uleiurilor esențiale. Am dorit să precizez acest lucru pentru că m-am confruntat cu o situație și este bine de precizat. În această seară vom avea trei testimoniale cu al meu, două persoane dragi sufletului meu, doamna Mariana Bunici și Simona Lebădă, care ne va spune din experiențele lor cu subiectul ales de noi în această lună, și anume tremuratul membrelor superioare și inferioare. O să invit alături de noi pe Simona Lebădă mai întâi și după aceea doamna Mariana. Simona, ai cuvântul. Salutare, dragilor! Mă bucur să fiu din nou în cadrul acesta și cum mi-am propus deja de multă vreme, atunci când voi avea o experiență, o voi împărtăși, pentru că altfel mult se pierde și am constatat chiar așa, la nivel foarte mic, dacă ar fi să ne gândim toți la oarecum arată salvia, deși ne împiedicăm de foarte multe ori pe ea prin tot locul, o să vă dați seama că nu știți ca ce este salvia. Așa că eu mi-am propus ca experiențele pe care le am cu uleiurile esențiale să le împărtășesc, tocmai pentru ca poate cineva are nevoie de ceea ce eu am trăit. Experiența mea cu tremuratul începe în adolescență, deci aproximativ acum cred că mai bine de 20 de ani. Și l-am observat mai îndeaproape atunci când, destul de micuță fiind, am început să-mi fac manicura. Cred că multe dintre noi observă un oarecare tremurat, sau pentru cei care se confruntă cu situația asta, atunci când este nevoie de focusare într-un loc. Da? Ei bine, făcându-mi unghiile și pe ale mele și pe ale mamei, mi-am dat seama că în anumite momente mâna obosește și nu mai reușesc să o coordonez foarte bine. Anii au trecut și lucrurile astea oarecum au stagnat. Nu am văzut nici îmbunătățiri, dar nici nu au avansat semnificativ. Odată cu cunoașterea însă a uleiurilor esențiale din doTERRA și găsindu-mi echilibru interior, și mai ales de când am folosit Copaiba, pentru mine Copaiba a fost cel care a avut două efecte extrem de benefice pentru mine și chiar familia noastră. De ce? Atunci când am început să-l folosesc, asta cred că undeva în 2018 spre 2019,
Ilinca avea un episod de mucoasă foarte abundentă, iar eu continuam cu tremuratul de gen atunci când trebuia să mă concentrez într-un anume loc, să lucrez mai îndeaproape, nu știu, poate chiar cu sut la mână sau făcut manicură, cum am mai spus, nu reușeam, la un moment dat mâna obosea, începea să tremure și trebuia să fac o pauză. Însă, odată cu intrarea acestui ulei în rutina mea zilnică, am observat că lucrurile au început să se stabilizeze oarecum și să nu mai obosesc la fel de mult. Lucrurile nu s-au întâmplat de pe o zi pe alta, cel puțin la tremurat, pentru că la capitolul secreții ale Ilincăi, care la vremea respectivă cred că avea vreo 7-8 luni, sper să nu greșesc exact vârsta, cred că la a treia difuzare deja ea era curată ca lacrimă, însă tremuratul meu nu s-a rezolvat în trei utilizări, ci lucrul acesta cred că a durat câteva luni bune. Știam că copaiba ajută în cazul tremuratului, din cauza aceasta l-am și folosit abundent pe mâini. Luam și câte o picătură internă, însă atunci nu eram mare fan a consumului intern, pentru că nu cunoșteam atât de bine beneficiile uleiurilor esențiale și oarecum eram îndreptată spre a le folosi cu precădere către zona aceasta de topic. Ceea ce a mai rămas în timp, după acești ani, a fost tremuratul degetului mare. Și pentru că ieri tot ați vorbit și alaltă ieri despre o abordare holistică, m-am întrebat și eu, ok, de ce tocmai degetul mare este cel care a avut o greutate mai mare în a... Uite că e adevărat, în a se remedia acest Vedeți? conflict. Um, Mi-am dat seama că folosesc foarte mult degetul mare, ca noi toți de altfel, în screen-ul telefonului și dacă vom căuta în noua medicină germanică, vom observa că uh, tremuratul la nivelul mâinilor, la nivelul degetelor mai mult, îndeosebi, se întâmplă datorită faptului că ne scapă ceva printre degete și tocmai când ne uităm la mână și vedem că tremură, observăm că tremurul acesta tocmai ar cerne parcă ceva, da? Pentru că vorbesc de degetul mare, ceea ce mie mi-a rămas o perioadă mai lungă de timp decât celelalte degete care au avut o stagnare și un regres mai rapid. De foarte multe ori mi se întâmpla să nu reușesc să răspund la un mesaj în timp util. Adică asta, practic, este ceea ce mie mi-a scăpat. Odată cu această conștientizare folosit pentru mine în continuare tămâie și copaiba, acestea cred că au fost o perioadă lungă de timp în rutina mea zilnică, s-a ameliorat destul de mult. Acum mai am foarte, foarte rare ocazii când efectiv solicit degetul de la mâna dreaptă, nu cel de la mâna stângă, dar asta se întâmplă extrem de rar. Cred că într-o lună de zile pot să le număr efectiv pe degetele de la o mână. Asta este experiența mea, asta e zona prin care eu am trecut. Protocolul ăsta este ales cu mai mare grijă și tocmai pentru tremurat, pentru că la mine au fost mai multe lucruri pe care eu m-am concentrat, așa că folosiți-l cu încredere, însă subliniez că este nevoie de timp, mai ales pentru cei care au o perioadă lungă în care au avut această simptomatologie. Eu vă mulțumesc, sper să Mulțumim vă fi tare mult, fost de Simona. folos și vă urez o Mulțumim. seară frumoasă în continuare. Mulțumim, Simona, pentru împărtășirea ta. Și acum îi voi da cuvântul doamnei Mariana Buniș. Doamna Mariana, Bună seara, vă spun și eu. Mă numesc Mariana Buniș. Pentru cine nu mă știe, nu mă cunoaște, am 72 de ani. În urmă cu 7 ani
am trăit un șoc emoțional mai puternic când soacra mea a făcut un AVC, de fapt a fost al doilea AVC făcut în decurs de o lună de zile și atunci instantaneu mi-am dat seama că degetul mare de la mâna stângă a început să tremure și totodată să-mi dea un tremurat la mână în momentul în care luam un obiect în mână. Deci apărea o chestie care mă deranja. Și atunci am mers la neurolog, mi-a spus că normal, după simptome, ar fi un început de o boală. N-am chef să-i spun. Așa, mi-am făcut și un RMN, dar o doctoriță tânără și deschisă la ceea ce înseamnă nu tratament alopat, ci mers și pe medicină alternativă, mi-a spus, știți, dacă vreți să încercați și altceva, eu nu vă oblig să mergeți neapărat pe medicamente, pentru că dacă vă dau medicamente, vor fi la lung. Am încercat variante, oricum s-a stopat, deci nu s-a vindecat complet, ca să spun, domnule, nu mai tremură, dar nu a evoluat. În urmă cu 4 ani, când am intrat în lumea uleiurilor, sau să spun și eu că am luat-o pe ulei, am început să folosesc o serie de uleiuri pentru masaj la mână. Am folosit Copaiba, Aromatac sau depinde de inspirația pe moment. Ce sticluță am prins în mână, am făcut un masaj. Deci nu am mers neapărat pe ceva anume. Dar am luat intern Copaiba tămâie și lemonul oricum îl iau în rutina de dimineață. Ceea ce este fantastic, că nu a avansat. Deci este rămas undeva acolo. Au trecut de la diagnosticare, deci 7 ani, și atunci nici nu sunt pe medicație alopată ca să-mi distrug stomacul, inima și alte organe interne. În momentul în care îmi fac masajul la mână, am și în cameră, fac și aromaterapie și pentru ceilalți care sunt cu mine și îmi dă și o stare de bine și. Deci, din punctul meu de vedere, este bine să folosim și ceea ce ne oferă natura. Așa că, dragilor, care vă confruntați cu probleme din astea, luați ceea ce ne dă, Doamne, ceea ce ne dă natura și folosiți-le, că nu o să vă pară rău. Atât vă spun eu. Alegere înțelepte la toată lumea vă doresc. Mulțumim tare mult, doamna Buniș, pentru experiența dumneavoastră, o experiență wow
Și acum o să introduc și eu experiența socrului meu, care are vârsta de 69 de ani și în urmă cu 5 ani, cam așa, și el a suferit un șoc emoțional puternic și anume urma să iasă la pensie. Dorea tare mult reîntoarcerea în România, dar oarecum el dorea să se întoarcă în România, să crească animale, să aibă o gospodărie, nu doar cu vaci, cu porci, cu mai multe animăluțe, care, bineînțeles, animăluțele respective aveau nevoie de muncă fizică. Ceea ce este pentru mine a fost wow. Atunci eu nu eram în momentul în care el a avut șocul, nu eram în lumea doTERRA, pentru eu am observat evoluția lui. Deci faptul că el a avut o autodevalorizare atât de mare la pensionare, că are acest diagnostic, care nici eu n-aș dori tare mult să-l menționez, dar știți cu toți începe cu P. Pentru el a fost un șoc extraordinar. I s-a diagnosticat această boală, cum a zis și doamna Buniș, faptul că el știa, putea lua lucrurile din pripă, dar șocul emoțional care el a avut în momentul acela că nu va face ceea ce el își dorește real, animale, grădină mare, cu ustensile, cu toate, pentru el a fost fatal. Și de aceea, da, eu ulterior, la 2 ani de zile, am intervenit cu doTERRA în viața lui și cu practicile, cu sinfoniile, cu suplimentele de la doTERRA, țin să menționez lucrul ăsta, a ajutat, dar el nu a avut încă puterea de a renunța la medicația alopată și acest lucru s-a văzut categoric. Doamna Mariana, cum ne spunea, dacă nu a introdus partea alopată, a rămas la un nivel stagnant și eu sunt ferm convinsă că aș fi putut să țin lucrurile sub control diferit decât în acest moment, pentru că în acest moment, datorită medicamentelor foarte puternice și foarte multe zilnic, starea lui se degradează. Se degradează pe zi ce trece, pe lângă faptul cu tremuratul la nivelul membrilor superioare, la mâini în mod deosebit, dar și la partea motorie a întregului corp. Mișcările cotidiene care o persoană le consideră normale, eu observ la el că pe zi ce trece se înrăutățește. Chestia care pentru mine a fost wow, în urmă cu 1 an de zile au venit la mine în vizită și atunci am început aplicările Sinfonia Celulelor, aplicarea antiinflamatorie și am observat cum efectiv mușchii aceia de care vorbeam și aseară se relaxează într-un mod incredibil din punctul meu de vedere și starea lui motorie e diferită cel puțin pe 4-5 zile, de la faptul de a găsi dificultate în a se ridica din pat, în a nu a mai avea nevoie de ajutorul persoanei de lângă el pentru să-l împingă, așa cum s-ar zice, la marginea patului. Pentru persoana care îl asistă, chiar este soția lui, chiar este un progres wow, este ceva care mie îmi dă putere în fiecare zi să cred că putem susține și așa boli importante cu uleiurile esențiale de la doTERRA. Importanța și diferența o face în faptul să fim consecvenți și să ne dăm voie. Vă dați seama, la 69 de ani, el are o mentalitate. Eu nu pot interveni cu bocancii în toată viața lui și în toate trăirile lui să îi le pot schimba doar dacă el dorește. Și cum el tare mult nu dorește, atunci am început și am luat-o pe partea asta. Hai, îți fac un masaj, te alint un pic, nu știu. Și așa a acceptat integrarea și a uleiurilor, dar, repet, împreună cu alopatele, pentru că este foarte dificil să le scot eu și nu pot încălca liberul arbitru. Și asta este experiența cu socrul meu. Acum am să vorbesc și eu de o experiență de-a mea personală, apropo, cum v-am spus și în prima zi, cu
tremuratul mâinilor din punct de vedere emoțional. Îmi aplic din nou protocolul nostru, pentru că eu am observat îmbunătățiri și, apropo, în protocolul nostru cu ulei esențial de Copaiba, eu am avut prima experiență în ceea ce privește tremuratul meu la nivelul mâinilor. Totul se duce în copilăria mea, la fel ca și la Simona, când am avut un episod, mama mea făcea mămăligă pe sobă. La un moment dat mi-a sărit un strop din acea mămăligă în ochi. M-am speriat atât de tare încât am început un tremur din toate încheieturile. Nu prea mi-am dat eu seama că chestia asta o să mă afecteze. Eram micuță, aveam 7 ani de zile. Ulterior, în ani, eu tot observam tremuratul ăsta, dar e o chestie care eu pur și simplu nu o pot controla atunci când am emoții importante, cum în faptul de a face ceva și la școală. Dacă aveam o lecție importantă în franceză sau la matematică, știam că profesorul ăla e mai rigid, deja eu începeam să tremur într-un stil extraordinar. Nu, pur și simplu nu puteam controla. Chestia asta mai pe la vârsta adultă se intensifica până la momentul în care am observat că și pur și simplu când doresc să scriu cu pixul, când mâna mea este în tensiune și emoțiile mă cuprind, deja nu mai pot controla acest tremur. Cu ce am început când am intrat în lumea uleiurilor, eu am început cu totul și cu totul pe o altă parte și ulterior mi-am dat seama că pot controla și acest tremurat, vreau, nu vreau. Copaiba intern, tămâia și suplimentele de la doTERRA. Eu folosesc tare mult Bone Nutrient, pe mine mă ajută extraordinar de mult. Repet, nu l-am luat pentru așa ceva, acest supliment, l-am luat pentru cu totul și cu totul alte chestiuni, dar e ceva din gama aia. Une dai și une crapă. Vrei să rezolvi o treabă și ai rezolvat 10 pe lângă, fără să ne dăm seama. Așadar, protocolul nostru din această lună, cu atât mai mult că conține Copaiba, conține tămâie, conține turmeric, lavandă, Douglas Fir și chiparosul, este un amestec extraordinar pentru a fi probat pe părțile motorii. Eu îl folosesc de 5 zile de acum și văd îmbunătățiri. Fie la nivel emoțional atunci când am ceva important de făcut, chiar dacă mă pierd cu emoțiile, mă recadrez, fie la nivel fizic că nu tremur. Și uitați, nu că l-am pus acum, l-am pus și mai devreme, eu în momentul de față efectiv nu tremur. Asta a fost și experiența mea din această lună cu tremuratul membrelor superioare și inferioare. Eu vă mulțumesc tare, tare mult că ați fost alături de mine pe parcursul celor 3 zile. Am să opresc înregistrarea pe Zoom și rămânem într-un cadru mai intim. Vă așteptăm și luna viitoare cu o altă temă la fel de interesantă ca tema din această lună. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine.